Bine v-am găsit, dragi vizitatori a portalului basaraben.ro. Astăzi începem a doua ediție a dialogurilor în 20 de ani legate de independența Republicii Moldova și parcursul Republicii Moldova în acești ani. Vom discuta astăzi despre relațiile bilaterale dintre cele două state românești, România și Republica Moldova. Astăzi suntem prezenți aici Alexandru Râșneac și Ana Cristiuc. Alături de noi se află invitatul special al dialogului de astăzi, domnul Iurie Ereniță, ambasador Republicii Moldova în România. Domnule ambasador, cum era privită de ochii unui absolvent al Facultății de Jurnalism situația din Republica Moldova din perioada anilor 89-90? Mai întâi aș vrea să vă mulțumesc pentru ocazia ce mi-ați oferit-o să fiu invitatul dumneavoastră și să doresc multă baftă realizatorilor emisiunii de pe portalul basaraben.ro. Cu referire la întrebarea dumneavoastră, mi-aș fi dorit foarte mult să fiu absolvent al Facultății de Jurnalism în perioada 88-89. La acea vârstă, dacă am înțeles întrebarea dumneavoastră corect, în acea vârstă deja aveam o activitate de ziarist de vreo 13-14 ani. De aceea, perioada 89-90 în care mă aflam la Chișinău a fost una extrem de activă și importantă atât pentru mine, în planul profesional, dar și pentru situația politică generală din acea perioadă din Republica Moldova. La acel moment, cunoașteți foarte bine, eram parte încă a Imperiului Sovietic. Deci a luat amploare mișcarea de eliberare națională. Și în măsura în care fiecare a decis și a conștientizat să se implice în această activitate, am fost și eu participant prin activitatea de jurnalist 88 și 89-90 am participat la fondarea revistei Limba Română, ulterior la revista Cugetul, o revistă de istorie și științe sociale. Deci am încercat în acea perioadă, când era totuși un avânt evident al mișcării de eliberare națională, să promovăm valorile noastre naționale, aspectele istorice care până atunci erau tăinuite de către regimul sovietic. Deci am încercat să aducem în prim plan și să ne informăm și să popularizăm istoria adevărată a Republicii Moldova, atât în perioada istorică milenară, cât și în perioada sovietică, plus istoria noastră atunci când am fost o țară mare și a fost împreună. Ați fost în ziua semnării declarației de independență în Piața Mare a Adunării Naționale sau ce ați făcut în acea zi? În acea zi, alături de sutele de mii de cetățeni ai Republicii Moldova, am fost în Piața Mare a Adunării Naționale și am trăit emoții care sunt foarte greu să le descrii, chiar și după atâția ani de zile, după 20 de ani de zile, sentimentele care le-am trăit atunci încă probabil necesită o perioadă și mai mare pentru a le reda relevanța și bucuria care a fost atunci, în acel 27 august 91. Domnule ambasador, dumneavoastră ați făcut parte din prima generație a studenților care au venit la studii în România, chiar și la studii postuniversitare pe care le-ați făcut dumneavoastră. Cum ați fost primit de populația de aici? Cum v-ați integrat în mediul bucureștean? Cum erați văzut un tânăr basarabean venit la studii aici? Aș vrea să remarc chiar de la bun început și faptul că a fost o ocazie nemaipomenită pentru noi cei care am venit de la Chișinău aici la București să facem carte. Urmare unei selecții care s-a produs la Chișinău și în procesul care a fost implicat personal prim-ministru din acea perioadă, domnul Mircea Drug, am devenit studenți aici la
Facultatea de Relații Internaționale. Dar aș face o mică remarcă. Aș menționa totuși viziunea clară a premierului de atunci, a domnului Druc, de a pregăti o echipă de viitori diplomați. Deoarece deși eram în 90, eram parte a Imperiului Sovietic, cunoașteți foarte bine. Dar oricum a fost un act de curaj și o necesitate pe care premierul foarte bine a intuit-o și imediat a plasat această opțiune, să zic, pentru un grup de 7 persoane care eram la relații interne, care am fost la relații internaționale. Deci e important să fac această misiune, această specificare, că cu adevărat se impunea pregătirea unor cadre de diplomați știindu-se sau intuindu-se că independența Republicii Moldova, mai devreme sau mai târziu, se va produce. Imperiul era pe sfârșite. Deci a fost o viziune foarte clară a domnului Druc de atunci. Aici în București, evident, a fost o perioadă extrem de romantică. Romantic, chiar dacă la vârsta mea de 32 de ani, deja lucrurile romantice se produc mai rar. Să zic, o perioadă la o vârstă de 20-25, e firesc că e o perioadă inerentă în care romantismul e și caracteristic. La 32 de ani m-am străduit și am savurat, să zic, din acea perioadă extrem de frumoasă și romantică, de altfel și la Chișinău, dar și la București. Aici s-a produs Revoluția din România, era perioada unui avânt și a unei dorințe enorme de a păși pe o cale nouă și am fost și noi acceptați cu multă căldură sufletească și frățească de către colegii noștri de aici, de la București. Au fost create și condițiile adecvate. Deci, grupul de studenți basarabeni care a venit la relații internaționale era extrem de dornic și setos de carte, deoarece trebuie să recunosc că colegii mei și inclusiv și eu făcusem studiile în majoritatea cazurilor la Chișinău, era vorba de studii în limba rusă. Aici am venit într-un anturaj, într-un mediu lingvistic atât de firesc și atât de frumos pe care ne l-am dorit dintotdeauna. Și am rămas profund de impresionați de modul în care am fost tratați, dar și de condițiile care ne-au fost create pentru perioada 1990-1992. Domnule ambasador, în momentul în care v-ați întors la București în toamna anului 1991, ce reacție au avut tinerii, colegii dumneavoastră față de ruperea Republicii Moldova de Uniunea Sovietică? Bine, noi cu toții am trăit sentimente aparte, inedite. Mă refer în primul rând și la mine, o pot spune despre mine, atunci când s-a produs un eveniment care ne-a marcat profund destinul și destinile noastre ale Republicii Moldova, tuturor dintre noi. Deci era multă bucurie atât la București cât și la Chișinău. Era multă speranță. Era o încununare a unor idealuri pentru care au luptat atât înaintașii noștri, cât și cei care au sprijinit, cei care au inițiat și cei care au fost extrem de activi în procesul de renaștere națională din Republica Moldova. Zic, aici la București, cu multă bucurie și cu multă înțelegere au acceptat și ne-au sprijinit atunci când a fost cazul să ne declarăm independența Republicii Moldova. Evident, era vorba de independența vis-a-vis de un imperiu. Domnule ambasador, astăzi devine tot mai certă opțiunea Republicii Moldova de a se apropia de familia europeană, de integrarea în Uniunea Europeană. În același timp, la începutul anilor 90, Republica Moldova a aderat la CSI. Unii spun că a fost o greșeală, de exemplu, domnul Druc în materialul precedent spunea că a fost o greșeală și trebuia să urmăm modelul Baltic. Dumneavoastră, ce părere aveți?
Consider că am avut mai multe opțiuni. Nu sunt incompatibile între ele sau... Da, în acea perioadă am avut mai multe opțiuni. Categoric a fost prima opțiune ceea ce v-ați referit și dumneavoastră, CSI-ul, și a doua opțiune a fost calea țărilor baltice. Da? Deci nu s-a valorificat toate opțiunile. Nu cunosc și n-aș putea să mă pronunț acum cu multă competență, deoarece nu eram chiar factorul decizional atât de important în acea perioadă, dar vă asigur că se dorea și exista în Republica Moldova un curent extrem de important care pleda pentru o opțiune baltică de abordare a situației, dar și a viitorului Republicii Moldova. Să fi mers anume pe acea cale, situația la sigur era diferită decât cea pe care o avem astăzi. Opțiunea care s-a făcut a fost, la sigur, condiționată de o conjunctură politică externă, dar și internă, concretă din Republica Moldova. Respectă toate abordările și pledoariile care sunt în vigoare și care s-au făcut, indiferent de la cine vin ele, de la personalitățile marcante, de la factorii decizionali din acea perioadă, cum este domnul prim-ministru Druc. Sunt adeptul și am fost adeptul opțiunii baltice la acea perioadă. Contradicția, bine, ar fi corect și bine să valorificăm ceea ce este necesar în cadrul CSI, de vreme ce a fost o opțiune deja. Adică este o stare de fapt și de spirit care s-a produs. Să valorificăm doar ceea ce e strict necesar pentru Republica Moldova și mă refer la aspectele economice și comerciale. Atâta timp cât noi n-am reușit încă să perseverăm pe piața occidentală de o manieră convingătoare, atunci, evident că urmează să valorificăm potențialul, poate n-aș zice atât de mult al CSI-ului, mai degrabă bilateral, a țărilor care fac parte din CSI. Și aici noi suntem în condiții și într-o situație foarte bună, mă refer și relațiile economice cu Bielorusia, cu Rusia, pe plan bilateral. În cadrul CSI-ului, pe bilaterală, e firesc, indiferent de țară care este, de vreme ce avem un interes și economic sau politic, e firesc să colaborăm. Structura aceasta CSI, v-ați convins și dumneavoastră și toată lumea cunoaște, este una foarte complexă și ineficientă în consecință. S-a demonstrat, dar iarăși rămâne să se pronunțe factorii decizionali. Atâta timp cât nu contravine aspirațiilor noastre europene, e normal să valorificăm această dimensiune bilaterală a țărilor din CSI. Și nu văd un impediment, ziceam, până în momentul în care nu va contraveni noilor exigențe în cazul în care ne apropiem și vom fi membri asociați sau deplini, ceea ce ne dorim foarte mult, a Uniunii Europene. Domnule ambasador, dumneavoastră ați fost consilier în cadrul Ambasadei Republicii Moldova din Statele Unite ale Americii. Cum era sau cum este privită situația din Republica Moldova din culisele politice ale SUA? Mulțumesc foarte mult pentru faptul că mi-ați adus aminte de o perioadă extrem de frumoasă din activitatea mea diplomatică, dar și a țării pe care am avut onoarea să o reprezint. E vorba de perioada 1996-1999. Cu adevărat a fost o perioadă extrem de importantă sub aspectul profesional, dar și al țării noastre. America a avut întotdeauna o atitudine binevoitoare, dar și de susținere a Republicii Moldova și, în primul rând, aici mă refer la afirmarea Republicii Moldova ca stat independent și teritorial integru. Poziția americană a fost întotdeauna
foarte fermă și clară. Evident că la Washington am avut ocazia de a discuta și de a avea întrevederi atât la Departamentul de Stat, adică e Ministerul de Externe, ar fi Departamentul Apărării, care ar fi Ministerul Apărării, și la Congres, cu personalități marcante ale vieții politice americane, dar și internaționale. Deci America a oferit un cadru extrem de favorabil pentru familiarizarea cu marea politică internațională, dar și cu abordările și disputele dintre marile puteri, fiindcă în America, evident, acolo am avut ocazia să participăm la dezbaterile publice în cadrul Congresului American, dar și a diverselor multiplelor fundații care sunt preocupate de situația internațională și în special a țărilor din spațiul din Europei de Sud-Est, spațiul CSI, inclusiv din Republica Moldova. Deci ne-am străduit, în ce mă privește, dar și colegii mei, categoric, să valorificăm acea conjunctură favorabilă a raporturilor bilaterale. Și mă bucur foarte mult că s-a reușit în acea perioadă o injecție, să zic așa, atât politică cât și financiară, substanțială, americană în Republica Moldova și în special în domeniul securității și a colaborării politico-militare. E un domeniu în care am activat și eu și de care am fost responsabil în cadrul ambasadei. Deci în acea perioadă, și mă refer în special în 99, când la Chișinău erau la putere forțele democratice, americanii sprijineau foarte mult demersul nostru european și e regretabil că atunci acele forțe democratice n-au reușit să mențină cursul de durată, să mențină un curs de durată de integrare europeană. Cunoașteți că ulterior au venit alte forțe politice la putere, dar în acea perioadă am avut o conjunctură extrem de favorabilă pentru a avansa considerabil în procesul de integrare europeană și partenerii noștri americani ne-au asigurat și ne-au demonstrat de tot sprijinul politic și financiar necesar. Domnule ambasador, cât de mult a afectat guvernarea comunistă situația Republicii Moldova, economică, socială, politică, inclusiv și cea de relații internaționale? Dacă tot v-ați referit că după forțele democratice a venit acest val de... Bine, aș vrea doar să fac o referire chiar mai recentă, 2009, când la guvernare a venit Alianța pentru integrare europeană. Republica Moldova era o țară totalmente izolată. Un regim care a durat atâția ani de zile a reușit să compromită aserțiunile, pledoariile adevărate ale Republicii Moldova. Mă refer aici relații privilegiate cu Statele Unite ale Americii, cu Federația Rusă, cu Ucraina, nu mai vorbesc de România. În general, relațiile cu România au fost compromise de o manieră incredibilă. Și aici factorul politic, ideologic, dar și de altă natură a avut o contribuție nefastă asupra raporturilor bilaterale, mă refer între Chișinău și București. S-a mers pe formula foarte dură, considerându-se că ar fi în avantajul autorităților, dar și Republicii Moldova de atunci. A fost o abordare greșită. Indiferent de situația, de regimul politic care la Chișinău, cu țările strategice, cu țările prioritare, e necesar să menținem relații bune. Chiar dacă în perioada respectivă abordările de la Chișinău, care știm că au fost extrem de dure, și la București, în unele cazuri, au fost replici pe potrivă, generate evident de acea abordare de acasă, totuși era necesar de a menține o relație firească. Nu prin formele astea radicale, pe alocuri chiar bolșevice,
să le zic, revocarea ambasadorilor, altora, declararea persoane non grata, vizele nu sunt acțiuni care comportă un comportament, să zic, comportă un comportament care denotă un comportament a unei țări care aspiră spre Uniunea Europeană. Nu se procedează în asemenea manieră. Întotdeauna e necesar de a identifica o soluție și de a menține dialogul deschis. Deci abordarea radicalistă, categorică, vă ziceam, e caracteristică unei perioade totalitare. În noua conjunctură era necesar și necesar să identificăm ceea ce ne unește. Și diplomația, rolul diplomației este de a-ți face prieteni. Asta este o dimensiune, un aspect fundamental al diplomației, arta de a-ți face prieteni, nu dușman. Fiindcă chipul dușmanului a fost unul extrem de caracteristic perioadei sovietice. Vă aduceți aminte, dacă nu ați prins, sunteți mai fericiți. Eu fac parte din generația în care întotdeauna s-a bazat pe chipul dușmanului. Argumentul forte era chipul dușmanului. Capitalismul, imperialismul, NATO, inclusiv România, vedeți, aici era și aici se propulsa și se lucra de o manieră ideologică incredibilă. Diplomația adevărată, o diplomație europeană, civilizată, este arta de a-ți face prieteni, nu dușman. Cred că și în viața de zi cu zi ar fi un sfat. Bine, mă strădu și eu în activitatea mea să urmez acest principiu, de altfel unul normal și firesc. E civilizat ca să, știți, chiar dacă avem dispute, avem controverse și firesc să avem diverse opinii pe un subiect și altul, inclusiv în cadrul relațiilor internaționale, cred că nu e cazul să urcăm pe tank sau să luăm Kalashnikov pentru a soluționa. E o metodă perimată veche, pe care am depășit-o. Nu mai ține. Actualmente este arta dialogului, este importanța subiectelor propuse, dar și flexibilitatea. Întotdeauna în negocieri, în dispute, în discuții, există flexibilitate și dorința de a se respecta partenerul, dar și arta de a insista și de a-ți promova interesele. Excelență, sunteți primul ambasador al guvernării pro-europene aflate la conducere la Chișinău. Ce înseamnă pentru dumneavoastră să fiți ambasadorul Republicii Moldova în asemenea condiții? Evident, este o mare responsabilitate pentru mine, dar și pentru cei care au considerat că sunt persoana indicată de a fi ambasador în România. M-am străduit și mă strădui și în continuare să identificăm întotdeauna soluțiile și aspectele care ne unesc. Dar foarte multe, extrem de multe lucruri ne unesc. Unesc cele două maluri ale Prutului. E vorba și de comunitatea noastră istorică, lingvistică, culturală. Deci, pornind de la aceste realități, ne străduim ca să consolidăm această relație între Chișinău și București. Și în niciun caz să găsim motive pentru a le compromite, care de altfel cum se proceda în unele cazuri anterior. Îmi pare rău că cei care anterior au activat și aici în România, o parte de ei m-aș referi, aveau o altă misiune decât cea de a consolida raporturile bilaterale. Trebuie să constat că asta era preocuparea lor, de a compromite o relație firească care trebuia să fie între Chișinău și București, nu de a o consolida. Ceea ce mă strădui și sunt bucuros astăzi să constat că relațiile între Republica Moldova și România sunt foarte bune. Cu multă satisfacție, sunt foarte bune și într-o perioadă relativ scurtă, doar într-un an și ceva, am reușit să semnăm
să elaborăm și să semnăm peste 35 de documente juridice, de instrumente juridice. N-a mai fost niciodată în istoria noastră bilaterală, mă refer de la 91 până în prezent, ca într-o perioadă relativ scurtă să consolidăm atât de consistent cadrul juridic, fiindcă atunci când vorbim de relațiile între două țări, contează foarte mult aspectul juridic al colaborării. Deci s-a reușit să consolidăm de o manieră eficientă și consistentă relația bilaterală juridică, dar concomitent și alte aspecte. Mă refer aici la dimensiunea culturală, educațională. Știți foarte bine că actualmente în România, în fiecare an, își fac studiile circa 5.000 de studenți. S-a reușit să revenim la un cadru juridic educațional firesc, semnarea protocoalelor între cele două ministere ale educației. Care, în 2001 am impresia. Da, din 2001, de atunci a fost suspendat și mai recent, odată cu venirea la puterea Alianței pentru Integrare Europeană, s-a reușit să se restabilească la o stare normală care trebuie să fie și e firesc ca studenții, elevii din Republica Moldova, să aibă dreptul și opțiunea de a-și alege țara. De vreme ce România este o țară atractivă și sub aspectul educațional, n-ar trebui ca să creăm careva obstacole, impedimente pentru ei ca să-și realizeze visul, da? De a face studii în România. Și profit de ocazie ca să exprim gratitudine guvernului român, autorităților românești, pentru sprijinul necondiționat vis-a-vis de studiile studenților, elevilor, doctoranzilor, celor care vin din Republica Moldova. Domnule ambasador, România de fiecare dată se declară a fi un avocat pentru integrarea Republicii Moldova în spațiul Uniunii Europene. De asemenea, promovează foarte mult includerea Republicii Moldova în pachetul Balcanilor de Vest. Dacă ne uităm la clasa politică din Republica Moldova, parcă mai degrabă preferă parteneriatul estic și, cum să spun, încadrarea în parteneriatul estic și aderarea pe lângă statele care se află în cadrul acestui parteneriat. Ce părere aveți dumneavoastră? De ce și în Republica Moldova nu se fac eforturi sau greșesc, poate se fac și ne povestiți dumneavoastră, pentru ca să ne apropiem mai degrabă de pachetul Balcanilor de Vest, deoarece mi se pare evident că au mai multe șanse ca timp să adere mai repede la Uniunea Europeană decât statele membre a parteneriatului estic. Vreau să confirm că România este partenerul nostru strategic sub toate aspectele, inclusiv și în procesul de integrare europeană, și contribuția României în acest proces este una esențială. Nu doar prin declarații, dar prin acțiuni foarte concrete. Și cu permisiunea dumneavoastră aș face referire chiar la ultima reuniune a miniștrilor de externe a grupului de prietenii Moldovei de la Bruxelles. Domnul Baconski, da, exact. Deci, actualmente suntem într-o conjunctură extrem de favorabilă a raporturilor bilaterale în care România cu adevărat sprijină și susține Republica Moldova în procesul ei de integrare europeană. Deci, calitatea că e avocat sau nu avocat, eu confirm că este un partener extrem de convingător și extrem de activ. Concomitent, ești firesc în acest proces să avem mai mulți prieteni și mai mulți parteneri care ne susțin. E firesc acest lucru, deoarece statele trebuie să avem toate țările membre ale Uniunii Europene. E firesc că avem, și mă refer și aici la Polonia și la Franța, ca membre ai grupului respectiv prietenii Moldovei, Suedia, Finlanda. E bine, cu cât extindem acest cerc al prietenilor, cu atât e mai bine și e în interesul nostru de a avea mai mulți parteneri. Dar rolul României este unul esențial. Vis-a-vis de valorificarea noastră în cadrul posibilităților, mai bine zis, în cadrul parteneriatului estic. Da, noi suntem
activi în cadrul acestui program, Parteneriatul Estic, și e bine și e firesc să fim activi. Suntem poate chiar cei mai activi, conform ultimului summit de la Varșovia, dar după mine e necesar deopotrivă să valorificăm și altă dimensiune. Dimensiunea la care ați făcut dumneavoastră referire, cea a Balcanilor de Vest. Din simplu motiv că țările din regiunea respectivă, Balcanii de Vest, au o clară perspectivă europeană. Ceea ce face distincția dintre țările din Parteneriatul Estic și cele din Balcanii de Vest. Cunoașteți bine că ultimul summit de la Varșovia, dar și abordările anterioare nu conferă o perspectivă clară țărilor din Parteneriatul Estic încă. Poate se va produce mai târziu, dar de moment noi avem și altă opțiune, cea a Balcanilor de Vest, care are, ziceam, perspectiva europeană foarte clară și depinde de succesul fiecărei țări în parte. În cazul în care ți-ai făcut tema pe acasă excelent, ești un candidat real și credibil pentru aderarea la Uniunea Europeană. Avem cazul Serbiei, cazul Muntenegru, cazuri extrem de concludente ale acestor două țări, mai recent, fiindcă ambele țări au reușit o performanță extraordinară, mai recentă. Serbia cu liberalizarea regimului de vize, Muntenegru exact cu aceeași liberalizare, cu avansarea pe domeniul zonei economice libere. Deci, iată, după mine, sunt exemplele cele mai concludente și elocvente care urmează să le valorificăm și noi. Și în acest sens, ca ambasador, calitatea mea de ambasador acreditat în Serbia și Muntenegru, mă strădui ca să consolidăm raporturile bilaterale și să preluăm o experiență mai recentă. Deoarece, evident, experiența țărilor occidentale, inclusiv și celor mai recente care au aderat la Uniunea Europeană, mă refer aici și la Polonia și România, este foarte importantă. Dar să nu uităm și de cea mai recentă, care e extrem de aproape de realitățile noastre din Republica Moldova. Mă refer Serbia și Muntenegru. Ele oarecum reflectă aproape 100% și realitățile noastre. De aceea e bine să însușim și să valorificăm experiența lor într-un domeniu sau altul. Și mă refer aici special la liberalizarea regimului de vize. Odată obținută această pledoarie, mă refer regimul liberalizat de vize, Republica Moldova va avansa considerabil pe alte domenii, inclusiv zona economică liberă, în cadrul acordului de asociere. Deci, dar acesta va fi și argumentul cel mai serios pentru cetățenii Republicii Moldova, care vor sesiza pe viu. Ceva palpabil, da. Exact, vor sesiza pe viu avantajele incontestabile ale apropierii și aderării la Uniunea Europeană. Posibilitatea de a te mișca liber și nestingerit pe un teritoriu enorm, cel al Uniunii Europene. Deci, iată prin ce este atractiv și este necesar și util să valorificăm și să ne ancorăm mai mult, iar zice pe ambele filiere, inclusiv parteneriatul estic, atât cât ne oferă el, dar să valorificăm mult mai consistent și mai plenar și dimensiunea Balcanilor de Vest. Domnule ambasador, odată cu plecarea comuniștilor de la putere, relațiile dintre Republica Moldova și România s-au îmbunătățit vizibil. Care au fost realizările comune din 2009 până în prezent și care sunt consecințele acestora? Realizările sunt incontestabile și sunt foarte vizibile pentru toată lumea, cei care doresc să le vadă și să le înțeleagă. Evident, nu pentru cei care le contestă, dar e firesc într-o societate democratică, pluralistă, să existe abordări și opinii diferite. Ziceam și anterior am făcut referire la consolidarea cadrului juridic bilateral, consolidarea și extinderea. Aș face referire la un
semnarea unui document extrem de important care a figurat pe agenda bilaterală pe parcursul a mai multor ani de zile și care a fost anterior excesiv ideologizat și politizat. E vorba de tratatul cu privire la regimul de frontieră. Atrag atenția că e vorba la regimul de frontieră și nu un tratat de frontieră, un tratat politic de bază, cum s-a mai dorit anterior. Deci, aș zice că semnarea acestui tratat a eliminat niște suspiciuni artificial menținute de către unele forțe politice pentru care menținerea chipului dușmanului era o artă și un scop în sine. Deci, prin semnarea acestui tratat, noi am eliminat ultimele suspiciuni că România ar avea o agendă ascunsă vis-a-vis de Republica Moldova, că ar avea pretenții teritoriale sau de altă natură. Deci, atunci când există voință politică clară la București și la Chișinău, putem realiza lucruri extrem de importante, inclusiv și acest tratat. De altfel, el urmează a fi ratificat în parlamentele celor două țări și intră în vigoare. Plus, în această perioadă, de asemenea, s-a reușit să semnăm acordul cu privire la asistența financiară la un nerambursabilă de 100 de milioane. Este un gest extraordinar, un gest frățesc al României, care a venit în întâmpinarea Republicii Moldova într-o perioadă extrem de delicată și dificilă sub aspectul economic-financiar și a venit tocmai cel mai potrivit și adecvat pentru perioada calamităților naturale. Cum cunoașteți, anul trecut a fost România, prin asistența oferită, a fost țara care imediat a reacționat și de o manieră eficientă și de o manieră concretă atunci când a fost necesar. Deci s-au confruntat și ei cu aceleași inundații. Categoric, cunoașteți foarte bine că aceste inundații au afectat ambele maluri ale Prutului, inclusiv au fost inundații și în alte părți ale României. Dar România a demonstrat odată în plus că și atunci, chiar în clipile dificile, momentele complicate, suntem în stare de a ne ajuta reciproc. Domnule ambasador, puteți să ne împărtășiți câteva din cele mai importante sau prioritare proiecte care se află pe agenda Chișinăului și Bucureștiului în viitor apropiat și care așteaptă a fi implementate? Cu multă plăcere, sunt proiecte care urmează să consolideze independența reală a Republicii Moldova, dar și securitatea ei. Și aici mă refer în primul rând la securitatea energetică a Republicii Moldova. Cunoașteți foarte bine că suntem excesiv de dependenți de o singură sursă, atât sub aspectul gazului natural, cât și a energiei electrice. Deci sunt două aspecte extrem de importante care, ziceam, au un impact major asupra independenței reale și suveranității Republicii Moldova. Din păcate, știți că ne-am confruntat anterior cu unele momente în care livrarea gazului sau electricității era în funcție și de unele aspecte politice. Deci, pentru a consolida această situație și pentru a conferi mai multă substanță reală securității noastre generale și energetice în particular, s-a convenit și am convenit cu partenerii noștri de la București construcția gazoductului în ambele sensuri. De asemenea, conectarea la rețelele de înaltă tensiune electrice de la nord și de la sud. Prin realizarea acestor proiecte, Republica Moldova intră într-o nouă etapă a afirmării ei ca stat independent, dar ca și diversificare a surselor energetice, ceea ce este extrem de important. Sper mult și chiar astăzi de la Chișinău am primit confirmarea că Parlamentul de la Chișinău a și ratificat cel de-al doilea
protocol adițional vis-a-vis de proiectele energetice. Deci așteptăm și colegii noștri de la București să finalizeze acest proces și să demarăm de o manieră mult mai activă și mult mai concretă finalizarea acestui proiect. Și în primul rând mă refer la gazoduct. Ar fi bine anul viitor să am fericita ocazie în fața Camerei de luat vedere a dumneavoastră să împărtășesc bucuria punerii în funcțiune a gazoductului, inclusiv și a celor două proiecte vis-a-vis de conectare la rețelele electrice între România și Republica Moldova. Conectându-ne, noi ne conectăm deja la rețeaua europeană. Aici este și semnificația politică, dar în special cea economic, financiară și energetică prin conectarea. Deci, încă un pas concret și în procesul de integrare europeană al Republicii Moldova. Sunt adeptul abordărilor pragmatice, adică ar face specificarea al acțiunilor concrete. Iată ce ar trebui să ne caracterizeze. Evident, și aspectul, să zic așa, declarativ, dar mai mult cel al acțiunilor concrete și mă strădui în măsura în care reușim să avansăm și să promovăm anume această abordare. Și mă bucur foarte mult că replica de la București este una pe potrivă. Domnule ambasador, de mulți ani se vorbește despre importanța realizării ecartamentului european pe ruta Iași-Chișinău. Domnul Mircea Druc, în prima ediție a proiectului în 20 de ani, a menționat că ecartamentul românesc a fost schimbat într-un timp record, câteva săptămâni. De ce astăzi durează atât de mult realizarea acestui proiect și în cât timp presupuneți dumneavoastră că poate fi realizat? Cu adevărat este un proiect de anvergură, unul care ne va marca profund. Dar după mine este unul necesar în procesul nostru de integrare europeană. Un alt exemplu, făceam anterior referire la gazoduct, la conectarea la rețele electrice, ăsta ar fi unul care ar consolida de o manieră extrem de concretă și eficientă apropierea noastră de Uniunea Europeană. Trebuie să recunoaștem că e un proiect care necesită o sumă considerabilă de bani. Și atunci urmează să identificăm partenerii și sursele care ar putea să ne ajute. De una singură, Republica Moldova nu este în stare să realizeze acest proiect absolut necesar, de altfel. Deci urmează să identificăm noi parteneri, noi structuri internaționale. Cred că ar trebui să fim mult mai activi pe acest domeniu și să avansăm, mai multă dexteritate, mai multă ingeniozitate și mai multă inițiativă. Suntem oarecum preocupați și de alte aspecte, dar economice, financiare, mă refer la Republica Moldova. Dar contăm mult și pe asistența României, evident, în realizarea acestui proiect și aș face un apel, aș încuraja oamenii de afacere, businessul privat, parteneriatul public-privat să se încadreze, să vină, fiindcă este un proiect de anvergură, de amploare și unul care va schimba dramatic în bine situația și procesul de integrare real al Republicii Moldova. Dar trebuie să recunoaștem că de moment nu avem această capacitate financiară de a-l demara. Dar e unul care este pe agenda și cunoașteți foarte bine că domnul președinte Băsescu, pe agenda relațiilor bilaterale, a promovat și este un susținător activ a acestui proiect, ecartamentul european Iași-Chișinău. Deci urmează să trecem și la abordare foarte pragmatică, ceea ce mă refeream anterior. Să identificăm banii și posibilitățile reale de a-l implementa. Domnule ambasador,
Sunt unele state care nu au reprezentanțe diplomatice în Republica Moldova, nu au sediile efective în Chișinău. Mulți cetățeni trebuie să vină în București pentru a-și perfecta anumite acte, vize sau problemele cu care se confruntă. Am avut semnalat o întrebare din partea publicului, special în cazul Portugaliei. Ce puteți să ne spuneți despre asta? Ce facilități putem crea cetățenilor din Republica Moldova în această problemă? Dincolo de relația bilaterală cu România, inclusiv cu Serbia și Muntenegru, unde sunt acreditat, ambasada noastră aici la București acoperă necesitățile și pentru 31 de țări care sunt acreditate în Republica Moldova, dar au reședința la București. Am ținut să fac această remarcă deoarece nu ne revine misiunea de a menține aceste relații, o relație bune cu țările în cauză. Mă refer că e vorba de țările din America Latină, din Africa, din Asia, dar inclusiv 8 țări membre ale Uniunii Europene. Sunt aici la București, dar acreditate la Chișinău, între care și Portugalia. Până ajunge la cazul Portugaliei, aș dori să elucidez cazul sub aspectul consular, perfectării vizelor, cu Spania. Deci, odată cu venirea mea și preluarea funcției de ambasador, am avut mai multe întrevederi cu ambasadorul Spaniei, aici la București, care e acreditat și pentru Republica Moldova, de altfel este și în imediata vecinătate de sediul ambasadei, în care am solicitat respectuos să identificăm o soluție, fiindcă cu adevărat au fost create probleme, sunt probleme mari pentru cetățenii noștri de a obține o viză, chiar și de scurtă durată, în Spania, de a veni la București. Știți foarte bine că e necesară viza românească mai întâi și urmare insistențelor noastre, am reușit să-i convinge partenerii noștri din Spania că ar fi o soluție la Chișinău. Mă refer pentru vizele de scurtă durată până la 90 de zile. Și s-a identificat soluția. Atunci când există înțelegere, când există bunăvoință, întotdeauna poate fi identificată o soluție. Și Spania a identificat ambasada Cehiei la Chișinău, unde cetățenii noștri deja pot obține o viză pentru Spania. Suntem în proces de discuții și am avut mai multe discuții cu fostul și actualul ambasador al Portugaliei pentru a proceda de o manieră similară și în cazul Portugaliei. Deci să preia cineva de la o ambasadă, membru a Uniunii Europene sau la centru comun de perfectare a vizelor de la Chișinău, care este în sediul ambasadei Ungariei. Deci suntem în discuții și sper foarte mult să reușim, ca și în cazul Spaniei cu Cehia, să obținem această abordare. Fiindcă ar fi de un real folos pentru cetățenii noștri. E o chestiune absolut necesară. Și reiterez că ambasada noastră aici este preocupată de o manieră foarte concretă pentru a asista cetățenii Republicii Moldova. Bine, nu întotdeauna poate ne reușește în măsura în care ne-am fi dorit, dar vă asigur de disponibilitatea și sincera noastră dorință de a face cât mai mult pentru cetățenii Republicii Moldova. Vom proceda și ne străduim să procedăm exact și cu alte țări membre ale Uniunii Europene sau mai recent suntem în discuții cu Republica Serbia, în discuții privind facilitarea regimului de vize pentru cetățenii Republicii Moldova. Până nu de mult, ambasada Serbiei la Kiev era cea care era acreditată în Republica Moldova. Mai recent este ambasada Serbiei la București acreditată și pentru Republica Moldova. Deci, în dialogul nostru cu colegii de la ambasada Serbiei, aducem argumentele cele mai concludente de a identifica un partener la Chișinău. E aceeași situație. Sau, în general, de a elimina regimul de vize. Asta ar fi o soluție cea mai bună.
și atunci eliminăm și alte probleme care inerente apar odată cu perfectarea vizelor, deci eliminarea lor. Discuții, suntem în proces de negociere, îmi doresc foarte mult ca să reușim și afirm cu responsabilitate că mai recent am avut la Belgrad o întrevedere cu ministrul de interne, cu secretarul de stat, viceministru de externe, în care am abordat subiectul în chestiune și m-a bucurat faptul că autoritățile sârbe au fost receptive la solicitarea noastră. Sper foarte mult ca în timpul apropiat să reușim. De aceeași manieră vom proceda și cu Serbia, cu Muntenegru, cu Macedonia și cu alte țări din Balcanii de Vest. Tocmai vorbeam anterior de dimensiunea Balcanilor de Vest și o valorificare a posibilităților care ne le oferă această dimensiune ar fi și eliminarea regimului de vize între țările noastre și țările Balcanilor de Vest. Deci, dar pentru aceasta mai e necesar se impune semnarea unui acord de readmisie. Până ajungem la eliminarea regimului de vize, e necesară semnarea acordurilor de readmisie. Deci este un element important care anticipează eliminarea vizelor. Și exact. Și cu Serbia deja a fost semnat, urmează ca în timpul cel mai apropiat și sper foarte mult până la finele anului curent să semnăm un acord similar și cu Muntenegru. Atunci avansăm pe acest domeniu. Deci, iată care este abordarea noastră aici la ambasadă, care sunt de altfel indicațiile și de la Chișinău, ca să facilităm regimul de vize pe dimensiunea Balcanilor de Vest, nu numai, dar a țărilor care sunt acreditate în Republica Moldova, dar cu sediu sunt la București, care, ziceam, toată corespondența și toate întrevederile decurg prin intermediul ambasadei noastre. Da, este important că aceste probleme deja au fost identificate și se merge spre rezolvarea. Vă asigur că sunt pe agenda ambasadei noastre ca fiind prioritare, deoarece ele afectează în modul cel mai direct cetățenii Republicii Moldova. Domnul ambasador, vreau să vă pun o întrebare un pic de altă natură. Chiar vă rog. În declarația de independență scrie că cetățenii Republicii Moldova vorbesc limba română. În Constituție a fost modificat articolul 13 în limba moldovenească. Oamenii de pe stradă și din școli preferă să spună limba de stat ca să îi împace și pe unii și pe alții, încearcă să fie mai diplomați, mă rog. Ce părere aveți dumneavoastră? Ce trebuie să facem să rezolvăm odată criza asta identitară? Fiindcă limba este un pilon important în identitatea poporului nostru comun. Bine, atunci când cei care se pronunță pentru limba moldovenească sau o limbă de stat, bine, după mine o fac din considerente politice. Incontestabil, noi vorbim limba română și în ce mă privește vorbesc limba română. Probabil e necesar de a informa de o manieră mai extinsă sub aspectul cunoașterii limbii cetățenii din Republica Moldova. Dar evident că nu e cazul să forțăm nota atunci când vedem că există încă foarte multă reticență, dar nici să fim indiferenți. Da, să o facem cu dexteritate și cu înțelepciune. Fiindcă atunci când lucrurile sunt extrem de evidente, este vorba de aceeași limbă. Și noi vorbim limba română, în ceea ce mă privește. N-aș vrea să subscriu pentru alții, fiindcă, mă rog, e dreptul fiecăruia să considere într-un fel sau altul. V-am zis, în ce mă privește, nu am nevoie de alte sfaturi sau de alte sugestii ce limbă vorbesc. Deci cheia rezolvării problemei totuși în școală, fiindcă academic vorbind... Da, evident. Copiii și generația tânără probabil a conștientizat și e bine totuși să studieze și e necesar să menținem studierea limbii române. E o chestiune absolut firească. Și să o detașăm clar de factorul politic. În momentul în care o chestiune lingvistică, științifică este interpretată sau infectată ideologic sau politic,
evident că avem rezultatul pe care îl avem astăzi. Se încearcă de a contrapune una și aceeași limbă cu o altă limbă. Deci aici este problema, să eliminăm interpretarea și factorul politic. Limba așa are mersul ei firesc de dezvoltare și este aceeași limbă. Deci, iată care ar fi abordarea mea și ceea ce aș sugera celor care, poate diverse, este încă, mai persistă mentalitatea veche, factorul ideologic. E necesar să parcurgem o perioadă. Ziceam că nu e cazul să utilizăm aceleași metode pe care le-au folosit cândva sovieticii sau bolșevicii. Metoda de a da cu bâta în cap că ești cu tare, că vorbești cu tare limbă, sau de a pune cu Kalashnikov la gât și a spune că cu tare, nu mai este, nu mai ține. Sunt etape, slavă Domnului, depășite. Lumea și generația actuală trăiește alte timpuri, slavă Domnului, și e în stare să realizeze cu adevărat ce limbă vorbesc, cărei națiune aparțin. Deci, de altfel, și în contextul în care al autoidentității, autodefinirii etnice, naționale, deci, iarăși, e dreptul fiecăruia. E un drept individual aici de a se autodefini. Ca moldovean, ca român, și cred că cei care contrapun românul moldoveanului sau altfel, viceversa, moldoveanul românului sau ardeleanului, comit o mare eroare. Comit o mare eroare. Deci, pornind de la faptul că avem aceeași istorie, comunitate lingvistică, istorică, culturală, deci, dar, iarăși, nu e cazul ca să, după mine, să îl obligăm sau printr-un ordin sau prin maniera aia autoritară, Kalashnikov, să-i spunem cărei etnii sau națiuni aparține o persoană și alta. Iarăși, reminiscențele sunt încă extrem de active. Mă refer istorice și perioada comunistă. Haideți să oferim fiecăruia, să le creăm anturajul și mediul adecvat pentru a decide și pentru a realiza. Mă refer sub aspectul studierii și a însușirii istoriei adevărate. Și atunci cred că să oferim această posibilitate fiecărei persoane. Și vă asigur, rezultatul atunci va fi altul. Excelență, făcând bilanțul celor 20 de ani de relații bilaterale, ce greșeli ireparabile s-au produs în acest răstimp și cum doriți dumneavoastră să evolueze relații de suflet română-română? Bine, aș porni de la ultima dumneavoastră aserțiune, relația dintre Chișinău și București. Mi-aș dori să fie și mai bune decât le avem astăzi. Mă refer, ziceam că astăzi avem relații foarte bune, fără precedent, între Chișinău și București, și mi-aș dori, în măsura în care reușim și în măsura în care factorii decizionali politici de la Chișinău și București își doresc, să le extindă. Pentru că relația dintre două state este o decizie politică a factorilor decizionali din cele două țări. De moment există această voință politică de a consolida și a extinde raporturile bilaterale. Greșeli ireparabile la care ați făcut dumneavoastră, îmi vine cam greu să zic, fiindcă am parcurs și eu acea perioadă de la independență până în prezent și n-aș risca să dau de o manieră chiar atât de categorică, Au fost erori. Au fost erori și au fost multe, dar au fost și multe speranțe. Foarte multe speranțe și au fost și realizări. Și ca să atenuăm oarecum erorile și frustrările și nerealizările care au fost în trecut, cred că ar fi bine să ne edificăm și să manifestăm mai multe inițiative și pragmatism în atingerea obiectivului major, acțiuni concrete pentru integrarea în Uniunea Europeană. Iată ce e necesar. Iată care este efortul primordial și eforturile conjugate
care ar trebui să existe între Chișinău și București, aici, pe acest domeniu, trebuie să ne axăm prioritar în relația bilaterală, dar și multilaterală, dar în special e tocmai ce se produce. Mă refeream anterior la sprijinul dezinteresat și consistent al României pentru integrarea în Uniunea Europeană a Republicii Moldova. Cam acestea ar fi dorințele mele, dar sunt sigur și a cetățenilor Republicii Moldova. Și e bine ca să menținem această stare de spirit pro-europeană, fiindcă ați văzut și dumneavoastră cam ultimele sondaje care o mică, să zic așa, reducere a numărului, dacă era 70-75% de cetățenii Republicii Moldova, care optau ferm pentru integrarea europeană a țării noastre, oarecum s-a redus această cifră. Deci e bine să nu fim decepționați, chiar dacă pe alocuri avem și erori, comitem și erori, sunt și nerealizări. Totuși trebuie să prevaleze optimismul și dorința de a avansa. Diplomația moldovenească, trebuie să recunoaștem, a avansat considerabil cu mesajul pe exterior. E necesar să facem și eforturile adecvate și pe interior. Mă refer aici la reformare, la noile abordări care se concorde cu aspirațiile noastre europene. Deci, într-un fel, aspectul exterior suntem pe o cale bună, l-am asigurat. E necesar să avansăm și pe interior, ca să sincronizăm aceste două dimensiuni pe interior și pe exterior. Iată ce, după mine, cred că e important să procedăm actualmente, atât la Chișinău, cât și pe plan extern. Domnule ambasador, majoritatea celor care ne urmăresc portalul basaraben.ro sunt tineri. Pe data de 17 noiembrie a fost și Ziua Tineretului Internațional. Vă rugăm frumos dacă puteți să-i transmiteți un mesaj tinerilor de pe ambele maluri ale Prutului, un mesaj în calitate de ambasador sau un sfat. Ați ajuns la o vârstă, ați realizat multe chestii în viața dumneavoastră. Ce spuneți celor care sunt pe băncile facultății acum? În primul rând, le-aș dori să facă carte bună. Aici Republica Moldova, viitorul Republicii Moldova e în mâinile tinerilor, credeți-ne. Vorbeam anterior de reminiscențe care mai persistă, sunt. Deci, noua generație va veni cu un nou suflu, cu acel suflu european. Noua generație urmează să realizeze visele noastre europene și naționale. Deci, le-aș sugera, fiindcă nu sunt în calitatea de a ordona, dar le-aș sugera, i-aș îndemna, i-aș încuraja să facă carte bună, carte europeană atât de necesară acasă, la Chișinău. Și, de asemenea, le-aș sugera să revină și acasă, la Chișinău. Sunteți și dumneavoastră martorii că foarte mulți cetățeni de-a noștri au plecat peste hotare. Deci e bine și se impune și un sacrificiu chiar. Știu că sunt aici într-un mediu european, dar totuși de a aduce Republica Moldova în Uniunea Europeană trebuie să se facă prin efortul tuturor și în special a tinerilor. Deci nu e suficient de aici, de la București, să încurajezi, dar să mergi și acasă, să pui umărul. Iată care este abordarea, după mine, concretă și una eficientă care ar fi. Oricum, rămâne în vigoare încurajarea și sugestia mea, faceți carte bună, carte europeană. Și veniți și la Chișinău, veniți acasă, că avem nevoie. Excelență, exprim sincere mulțumiri pentru faptul că ne-ați onorat cu prezența în cadrul celei de-a doua ediție a Media Proiectului în 20 de ani. Vă mulțumim pentru ospitalitatea care ne-ați oferit-o cu atâta bunăvoință și căldură aici în incinta ambasadei. Vă urăm să continuați acest parcurs fructuos pe care l-ați început. Vă dorim multe rezultate și realizări frumoase pe plan bilateral. Mulțumesc foarte mult și reiterez mesajul chiar de la începutul interviului. Mă simt onorat de a fi invitatul dumneavoastră și doresc și dumneavoastră, cât
găsiți cât mai mulți interlocutori care au ce a vă spune și cei care, într-un fel, decid destinele curente, dar și de viitoare ale Republicii Moldova. Și fac în continuare un apel către cetățenii Republicii Moldova care se află în România atunci când apar diverse probleme sau care de a fi soluționate. Vă asigur că ambasada noastră la București este partenerul dumneavoastră și aș solicita să vă adresați, evident, în măsura în care reușim și cu probleme care sunt rezolvabile. De asemenea, aș face o remarcă în context, fiindcă suntem abordați de foarte multe ori de către cetățenii noștri de a-i asista cu obținerea cetățeniei române. Este o activitate care aparține în exclusivitate autorităților române. Ambasada Republicii Moldova la București nu este implicată și nu are vreo atribuțiune cu acest proces. De aceea v-aș îndemna cei care se adresează la ambasadă pe acest subiect să o facă mai bine la Ambasada României, la consulatele de României la Chișinău sau la agenția specializată din România. Fiindcă cunosc că au apărut și unele decepții că ambasada noastră nu s-a implicat, categoric. Nu avem nicio atribuțiune și dreptul acesta aparține exclusiv autorităților române. Vă mulțumim pentru urări și sfaturi. Vă mulțumesc și eu foarte mult.